Bună seara, sunt Camelia Sotaru și vă spun bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Restart România. Peste 2 milioane de români lucrează legal în afara granițelor României, iar cei mai mulți muncesc în state membre ale Uniunii Europene. Cei mai mulți români lucrează legal în Italia, peste 600.000, apoi în Spania, 250.000 și în Marea Britanie, unde muncesc cu acte în regulă în jur de 110 români. 110.000 de români. La 31 decembrie 2013 se încheie perioada de tranzit de 7 ani de la aderarea României la Uniunea Europeană, perioade de-a lungul căreia statele membre aveau dreptul să impună cetățenilor români restricții privind accesul pe piața muncii. Liberalizarea pieței muncii a stănit însă un val de îngrijorare în unele state membre, iar discursul antiromânesc se regăsește, din păcate, din ce în ce mai des în mediul politic european. Invazia românilor în statele membre a devenit o temă preferată de campanie pe fondul unei crize economice cu impact social semnificativ. Care sunt țările care nu prea ne doresc? Care sunt reacțiile oficialilor noștri, dar și cum se adaptează România la agenda europeană? Vom afla astăzi la emisiunea Restart România de la un bun cunoscător al diasporei românești, mai ales a diasporei din Bruxelles. Este vorba de domnul Dan Luca, președinte PSD Bruxelles. Bună seara și bine ați venit! Bună seara și vă mulțumesc pentru invitație. Domnule Luca, pentru că stați locuiți de 16 ani Da, 16 ani în Bruxelles. Da. În Bruxelles. Haideți să vedem cum sunt priviți românii acolo. Și așa haideți să începem de la asta discuția. Cum erau priviți înainte de aderare, cum sunt priviți acum? Da. Deci stau de 16 ani în Bruxelles, dar interacționez foarte mult cu diaspora română din Belgia și din alte țări. Călătoresc foarte mult în Europa și în același timp vin foarte mult în România. Deci înțeleg un pic și cultura românească, deci n-am plecat și m-am detașat. Doar anul acesta am venit de 8 ori la București. Deci vă dați seama, am o frecvență destul de bună. Revenind la întrebarea dumneavoastră, să știți că românii care sunt în Belgia, care sunt în Italia, care sunt în Spania, fac o treabă extraordinară. Și nu doar că pompează acei bani necesari familiilor din țară, care merg chiar la bază și care salvează în mod real anumite bugete și multe bugete. Bineînțeles, sunt și alte probleme cu copiii rămași acasă, cu bătrânii care trebuie să îngrijească copiii și vom reveni probabil și la acest fenomen, dar ei duc o viață foarte bună în sensul că ei sunt foarte respectați. Ei lucrează, ei își plătesc taxele, ei au împrumuturi de la bancă, își cumpără proprietăți, deschid firme. Deci sunt ca niște cetățeni normali ai țărilor respective. Acum, bineînțeles că sunt anumite extreme, anumite uscături, să zic așa, într-o pădure mare, care sunt foarte vizibile și de aceea se fac anumite campanii antiromânești. Dar vreau să spun și vreau să felicit încă o dată românul care lucrează în străinătate, fiindcă e foarte respectat și e bine apreciat. Bun, dar, uite, în Bruxelles e o situație puțin mai deosebită, să spunem așa, pentru că acolo, fiind sediul instituțiilor europene, Comisia Europeană, Parlamentul European, avem foarte mulți români care, după aderare, au început să lucreze în aceste instituții. Cam câți lucrează în acest moment? Deci, haideți să vă spun, deci, dumneavoastră a zis foarte bine, există o diasporă dublă, dacă pot să spun așa, în Bruxelles. Deci există diaspora normală, așa cum în Spania, în Italia, deci compatrioții noștri care au plecat la muncă în construcții, în menaj, în diferite servicii și există, bineînțeles, și în Bruxelles și în Belgia astfel de diasporă, care, dacă nu mă înșel, la nivelul Belgiei este în jur de 50-60.000 de români. Acum nu toți probabil lucrează, mai sunt și copii, mai sunt și oameni care circulă, vin, pleacă, dar să spunem în jur de 50.000. Jumătate dintre aceștia, în jur de 25.000, sunt în Bruxelles. Deci asta ar fi diaspora pură. Acum, dacă ne referim puțin și să înțeleagă telespectatorii, Bruxelles european, ce înseamnă? E un fel de Vatican al afacerilor europene. Deci e o enclavă, dacă pot să zic, cu toate că lumea se mulează foarte bine pe Bruxelles. Deci Bruxelles, avem și câteva imagini chiar din Bruxelles. Deci e un oraș relativ mic, Bruxelles, de 1 milion de locuitori, în care 100.000 de oameni sunt în acest oraș, fiindcă Bruxelles este capitala europeană. Asta înseamnă că 50.000 de oameni lucrează în instituțiile europene și alți 50.000 lucrează în diverse alte entități, reprezentanțe permanente ale țărilor membre, federații industriale, consultanțe, ziariști, organizații non-guvernamentale, firme de avocatură, deci totul împreună 100.000 de oameni. În
în această masă de 100.000 de oameni, cred că România are în jur de 2500 de oameni, majoritatea, peste 2000 de oameni, care lucrează în instituțiile europene. Și majoritatea, bineînțeles, fiind funcționari la Comisia Europeană, prin acele faimoase contracte, concursuri EPSO, deci care sunt bine mediatizate și în România. Deci, bineînțeles... Ajung și în funcții importante acolo? Noi, deci, din punct de vedere al, ca țară membră, avem o cotă de țară. Avem o cotă de țară, așa cum știți, suntem a 7-a putere politică, asta din cauza populației, din cauza voturilor care le avem în Parlamentul European, în Consiliu. În momentul de față, deci, cota României este de 9 directori, 42 de șefi de unitate și după aceea, bineînțeles, piramida merge până la de 5 administratori, 5 secretariat și, practic, cota este umplută. Dacă nu mă înșel, ne lipsește în momentul de față doar un director general sau un director general adjunct și am impresia că în următoarele 3-4 luni se va completa și această poziție. Deci, din punct de vedere instituțional, România este calibrată acum. Problema care este, dacă știm să folosim oamenii aceștia. Ați anticipat exact ceea ce vreau să spun. E mare păcat că România instituțională și România în general nu știe să profite. Din contră, nu există o punte de comunicare și nu neapărat instituțională, poate să fie și informală, între acești funcționari, 2000, deci vorbesc 2000 de oameni, de români, care sunt funcționari europeni, care pot să ajute România, care însă nu au informație structurată și, să zic așa, continuă despre România. Și de aceea apar acest deficit de comunicare și chiar am înaintat un proiect Guvernului României de a avea o întâlnire în martie anul viitor, cel puțin cu funcționarii, cu directorii, cu șefii de unitate, cu Guvernul României, pentru a discuta și pentru a ști mai bine de la sursă, de la Guvernul României, care sunt prioritățile României. Și aceasta nu eu am inventat astfel de întâlniri, astfel de întâlniri se organizează la nivelul țărilor membre. Chiar vreau să mă întreb, celelalte țări, cum folosesc acest capital? Foarte normală și un avantaj reciproc. Deci, guvernul german, doamna Merkel, are o întâlnire la Berlin cu funcționarii, cum am spus, cu directorii de la Comisia Europeană, în care nu există niciun buget, practic ei își plătesc directorii, vin la Berlin, că interesul lor este să știe ce se întâmplă în țara lor, fiindcă doar dacă au suportul țărilor, ei pot să promoveze și știu mai bine ce trebuie să facă. Că acolo ei sunt, tocmai datorită acestei cote. Deci, exact, deci să nu ne imaginăm nu pot să implice Comisia în discuțiile cu autoritățile române, dar pot să acorde asistență, adică asistență, pot să ofere informații exact cum spuneți dumneavoastră. Deci este o junglă legislativă. Sunt în jur de câteva 300-400 de dosare legislative care se răstogolesc în fiecare zi la Bruxelles. Aia când ne uităm așa, deci e enorm. Deci e o birocrație funcțională și care dă rezultate. Da. Deci care are output, deci este ceva care se întâmplă și marea problemă a României în momentul de față că noi jucăm foarte bine pe dosarele mari, cu Republica Moldova, cu Dunărea, cu tot ce ține de securitatea frontierei, acum discuția cu Schengen, dar uităm sau nu alocăm resursa suficientă pentru a intra în temele mărunte. Și un paradox, noi ne ocupăm foarte mult de temele de stat și uităm de temele pentru oameni, calitatea apei, siguranța lifturilor în blocurile comuniste, tot felul de dosare care par mici, dar se discută la Bruxelles și se votează. Și de multe ori România are această poziție a ghiocelului, capul jos și mâna sus, uităm peste umăr ce zice Franța, ce zice în Germania, în loc să folosim această poziționare pentru a realiza trocuri diplomatice, trocuri de țară membră, în sensul pozitiv. Poate nu avem un interes în producția de ciocolată, dar știm că Belgia are o importanță, poate nu e importantă cota de pescuit în nu știu ce Marea Nordului, dar știm că unele țări au. Și dacă noi intrăm în acest mecanism, noi ne facem mai utili, și atunci știm să ne jucăm mai bine dosarele care ne dor. Schengenul, de exemplu, sau altele. Deci noi trebuie să înțelegem acest mecanism că odată intrat în acest club trebuie să aloci resursă. E un paradox. Noi am alocat o resursă fantastică pentru perioada de negociere și s-a dus la bun sfârșit, am intrat în Europeană și ce mă bucur că am intrat în Europeană, că dacă venea criza mai repede, nu știu unde eram, și aveam în jur de 300-400 de euroconsilieri. În momentul de față, deci suntem în Uniunea Europeană, dosarele sunt mult mai complexe, mult mai grele și nu mai avem această capacitate administrativă de specialiști în afaceri europene. Paradoxal, având nu știu câte zeci și sute de mastere în studii europene în România. Corect, dar din păcate mi s-a întâmplat să văd specialiști în probleme europene angajați pe la diverse primării, consilii județene,
care, într-adevăr, da, cum spuneți dumneavoastră, aveau un master ceva în domeniu, sau poate n-aveau unii nici măcar masterul, la care habar n-aveau despre ce-i vorba. Ei, în condițiile alea e un pic cam dificil, deci măcar pe domeniul ăsta ar trebui să nu se mai implice politicul, măcar la nivelul ăsta să lase într-adevăr specialiștii, probabil. Și apropo, de ce spun lucrul ăsta? Și apropo, și în ministere mai există oameni care nu prea înțeleg foarte bine și spun chiar că m-am izbit de lucrul ăsta de multe ori. Nu sunt toți specialiști. De exemplu, sunt la Bruxelles acele ședințe, da, lunare, consiliile sau ședințele de la DigiRegio, la ceva, la direcțiile generale. Nu la DigiRegio, vreau să spun la direcțiile generale. Și chiar îmi spuneau oameni de acolo, am avut la ședința trecută nu știu ce temă, reprezentantul României n-a venit. Trebuia să vină de la Ministerul Cutare, dar n-a venit, zice, e a doua oară, zice, și să știi că pe voi vă interesează chestiunea asta. Și da, deci devine o problemă și... Apropo, îi spunem bun venit și domnului Dan Radu Zătreanu. Bună seara și bine ați venit, Mișcarea Populară. Nicio problemă, bănuiesc că din cauza traficului. Bine v-ați alăturat. Da, deci practic trebuie să înțelegem că avem nevoie de o armată de specialiști în Bruxelles și nu mă refer doar la cota administrativă care am completat-o, mă refer și la reprezentanța permanentă a României, în jur de 100 de diplomați care își fac o treabă extraordinar de bună, mă refer și la sectorul privat. Deci, cum am spus, sunt în jur de 3000 de federații sectoriale despre industria chimică, alimentară, construcții, deci treburi foarte serioase. Deci, în aceste 3000 de federații industriale, deci există un șef, acel director general, nu e niciun român. Deci, dacă ne uităm în toată organigrama, deci jur de 20-25 de mii de oameni, poate sunt 100 de români care lucrează în total în această organigramă. E mare păcat. Deci noi nu reușim să avem această forță a sectorului privat care să dea semnale instituționale, care să lucreze, nici societate civilă, organizații non-guvernamentale. Deci foarte puțini români se implică, foarte puțini români ajung, mai mulți, desigur, mai mulți decât la industrie, dar încă, deci eu am spus, avem 2500 de români, ca să facem un sistem performant, cred că trebuie să avem cel puțin 5000 de români în Bruxelles, care să învârtă tot mecanismul european. Domnule Zătreanu, vorbeam despre faptul că avem, iată, foarte mulți, după aderare mai ales, avem foarte mulți funcționari publici, funcționari români în cadrul Comisiei Europene, Parlamentului European, da, bine, la Comisie ne interesează cel mai mult. Sunt în jur de 2000. Peste 2000. Peste 2000 de funcționari. Și ajunsesem la concluzia că statul român, din păcate, guvernele, nu că nu-i sprijină, nu știu să se folosească de acești oameni. Acești oameni au expertiză și se pot întâlni la un moment dat cu autoritățile române. Iată. E adevărat. Așa acorde, este. Nu știu, să le dea un sfat, pur și simplu. Contează foarte mult. Și lucrul ăsta e valabil nu numai în Belgia, deci la Bruxelles, e valabil peste tot în Europa și în Uniunea Europeană. Dar sigur că astea, eu zic că suntem, din păcate, ca să spun așa, într-o fază incipientă. Cu timpul lucrurile se vor așeza mai bine. Am trecut printr-o perioadă grea din 2008 până acum, perioadă de criză. Toate astea au lăsat urme și cred că se va ajunge la un moment dat și nu cred că este foarte departe acest punct în care statul român se va implica mai mult în sensul de a solicita celor care lucrează în afară, și aici e foarte importantă această comunitate a românilor din afara granițelor țării, că pentru asta luptăm și înțeleg că și colegul de platou. Domnul Dan Luca, de exemplu, locuiește de 16 ani în Bruxelles. Da, deci și dânsul știe foarte bine situația din Belgia și poate nu numai, eu știu global, fiind președintele organizației Diaspora la acest nou partid, deci știm foarte bine că trebuie să ne punem bazele și trebuie să interacționăm mult mai mult cu românii din afara granițelor țării. De altfel, sigur, nu numai în preajma alegerilor. Nu, sigur, numai. De altfel să știți că și ei au înțeles acest lucru, că până acum politicienii români, din care și eu probabil că și dânsul facem parte, ne-a interesat mai mult, vorbesc în general, global, ne-a interesat mai mult perioada alegerilor, să-i atragem ca să ne voteze. Nu, acum trebuie gândit cu totul altfel această comunitate a românilor în afara granițelor. Trebuie să fim permanent în legătură cu ei, trebuie să-i ajutăm, dar trebuie să ne și împărtășească din experiența lor. Nu trebuie privită ca o altă societate, ca o altă comunitate, nu.
este aceeași comunitate, practic. Da, deci, practic, asta am dat un mesaj, de exemplu, în 2008 de la Bruxelles și mă bucur foarte mult că partidul din care fac parte, PSD, a reacționat foarte pozitiv. Lucram în 2008 împreună cu domnul senator în acea perioadă, Titus Corlățean, care acum este ministrul de externe. Dânsul era secretarul general al PSD și am găsit o înțelegere fantastică când i-am explicat situația. Există acele 2-3 milioane de români din afara teritoriului care vor să facă ceva pentru România și am dat un semnal politic. Credem că implicarea lor politică ajută România. Nu există două Românii, România de dincolo, România din interior. Există o singură Românie. Acum trebuie să gândim ce facem cu această masă de 25 de milioane, cum interacționăm, fiindcă e altceva să trăiești în străinătate, e altceva să faci politică în străinătate, trebuie să te relaționezi foarte bine și cu partidul din țara de inserție. De exemplu, noi lucrăm foarte bine cu Partidul Socialist Belgian și ne bucurăm că avem de 3 luni chiar un consilier român care este în Consiliul Local de la Bruxelles, așa cum, bineînțeles, au colegii noștri din Spania și Italia, unde masa critică îi împinge să facă politică în anumite zone, dar trebuie să gândim care e valoarea adăugată a diasporei și să nu vedem doar brut, trimit bani. Da, e ceva extraordinar, sau votează, foarte important, mai ales că sunt așa aceste colegii și în Camera Deputaților și la Senat pe diaspora. Haideți să vedem care e valoarea adăugată. Haideți să vedem dacă facem o campanie de diplomație publică în a sprijini imaginea României în afara țării. Haideți să o facem și cu ei, cu românii care trăiesc acolo, în Germania, Spania, în Italia, fiindcă ei cunosc cel mai bine ce mesaje și trebuie să comunicăm. Foarte mulți dintre ei au intrări datorită profesionalismului lor și au făcut o imagine foarte bună în țara respectivă și au intrat foarte bune în anumite medii politice. Rămân surprins cât de bine sunt infiltrați, să spun așa, românii, nu doar în Statele Unite, unde e de multe ori foarte vizibil, și la Londra. Deci am colegi foarte mulți care lucrează în The City, deci în polul financiar european. Sunt români extraordinari care au plecat și ei de 10, 15, poate chiar 20 de ani și fac o treabă bună. La fel sunt români care sunt profesori universitari la Universitatea Sapienza din Roma, la Madrid, la Bruxelles, în Berlin. Deci întâlnesc peste toți români care lucrează în cercetare, care pot să aducă ceva dacă ei sunt priviți, dacă sunt priviți și dacă cu sunt respect întrebați și dacă se înțelege care e valoarea adăugată. Eu aș vrea să comentez un pic ce a spus dânsul. PSD-ul, după părerea mea, nu sprijină deloc diaspora românească. Și avem exemple multiple. Pornind de la președintele partidului Victor Ponta, continuând cu purtătorul de cuvânt Ivan, parcă îl cheamă, care au spus foarte clar că drepturile românilor din diaspora de a vota trebuie îngrădite. Și știm foarte bine că discuția asta a fost și anul trecut și anul acesta, deci nu știu de unde ați scos că PSD-ul sprijină. Stați să termin și după aia completați și noastră. Deci au fost intervenții ale lor foarte clare, împreună cu Crin Antonescu, care a spus că cei de afară ar trebui, ca să aibă dreptul la vot, să plătească un impozit în țară, un lucru total, nu știu cum pot să-l cataloghez, pentru că acești oameni trimit miliarde și miliarde de euro în țară, nu? Anul trecut au fost 4 miliarde de euro. Deci PSD-ul nu știu cum sprijină diaspora. De altfel, trebuie să vedem că și la alegeri diaspora votează partidele de dreapta și votează pe Traian Băsescu. L-au votat până acum pe Traian Băsescu, nu PSD-ul care a avut grijă de ei. Nu vreau să intru într-o politică cu dumneavoastră. Nu, dar totuși realitatea discutăm foarte concret că e primul partid în care în 2010 a votat ca în structura statutului PSD să existe structura PSD diaspora echivalentă cu un județ din România. Sunt programe foarte multe care se derulează cu diaspora. Prim-ministru, pe care îl respect foarte mult, vine cel puțin o dată sau de 2 ori la Bruxelles pe an și discutăm, și nu din perioada când era președintele partidului sau prim-ministru și înainte. Deci cred că sunt proiecte foarte multe în derulare. Vedeți, și este și diplomație activă a premierului în capitalele europene, care de fiecare dată se întâlnește cu diaspora. Există anumite proiecte care începem să le derulăm. Mă surprinde puțin declarația dumneavoastră. Dar nu asta e scopul de a E adevărat că domnul Zăteanu nu putea să nu taxeze PSD-ul pentru niște declarații, într-adevăr, făcute anul trecut, probabil
Și un context declarații nefericit. Că au fost niște declarații au fost niște acum declarații. 5 ani. Nu, anul și nu trecut cred au că fost, că Nu, s-a a dat fost, acea era vorba lovitură de stat. vot. În fine, dumneavoastră ați văzut lovitură sigur, de stat. o lovitură de stat nereușită, dar care a avut totuși anumite tentative. Nu, n-a fost taxată de nicio instanță, ca să spun așa, de Nu, lovitură de stat. a fost taxată de Uniunea Europeană, de liderii europeni. Liderii europeni nu au spus Care? niciodată lovitură de stat, îmi cer scuze. Nu, n-au spus deci lovitură aici de stat, dar a trebuie spus că să a fost o vă contrazic intervenție, total. a fost o Bun, intervenție. au fost niște declarații, într-adevăr, la acel moment, puțin cam nefericite, din nefericite partea total. liderilor. Mă aduc aminte când doamna Reding era îmbrăcată în portocaliu și când a venit în plenul, au fost. Probabil că au învățat din acea PSD lecție. a spus că s-a îmbrăcat în portocaliu. Probabil că au învățat din acea lecție. Dar eu aș vrea să nu dăm neapărat ghes dorințelor noastre de a ne certa politic. Eu aș dori să vorbim concret despre ceea ce înseamnă diaspora românească și despre ceea ce diaspora românească poate să facă pentru noi și noi pentru ei. Nu neapărat un partid sau altul, ci noi, statul român, ce ar putea să diaspora trebuie facă. să fie sprijinită indiferent de partid, de societatea românească, societatea care se află în țară aici. De altfel avem și exemplul Basarabiei, pe care noi trebuie să o sprijinim și cred că aici este un proiect de țară extraordinar această Uniune. Pierdant din punctul meu de vedere, dar stați o secundă să vă spun și eu ceva. Apropo de diasporă, într-adevăr, și dumneavoastră PDL-ul, când ați fost la putere, dacă este să dăm o replică, am înțeles la domnul Dan Luca, iată, într-adevăr, au fost declarații acelea nefericite, dar, dacă mă amintesc foarte bine, nu s-a spus într-adevăr un mare preț pe diaspora și mă amintesc de acel vot la câteva minute la ambasada de la Paris. Iată, o altă situație interesantă la acel moment. Într-adevăr, deci, nu pot să spun, domnul Baconski, la acel moment, țin minte că a raportat niște cifre uriașe pentru un vot. S-a verificat la timpul respectiv. S-a verificat exact ca în cazul ăsta. De asta spun, cazul a fost declarație conotațiile politice. Au fost declarații publice. Au fost declarații. Atunci să lăsăm conotațiile politice și haideți să lăsăm, să nu se mai întâmple vreodată o așa declarație. Pentru că dacă tot vom duce discuția întotdeauna în această contradicție, putere-opoziție. Bineînțeles, niciodată nu o să spuneți dumneavoastră că PSD-ul a făcut bine și nici PSD-ul nu o să spună că PDL-ul, din care vă trageți, așa, sau o mișcarea populară face. Bineînțeles, un schimb de idei. Sunt perfect de acord cu asta. Să fim de acord toți, că nu e dar bine. nici nu vreau să fiți de acord, ci vreau să vedem fiecare în argumente pe ceea ce vreți să faceți pentru România și apropo, pentru diaspora română. Și apropo, pentru că vorbeam de românii care lucrează în City, spunea domnul Dan Luca, exact, în Londra. Îmi amintesc că, uite, în urmă cu mulți ani, cred că era 2000 sau 2002, lucrând la o altă televiziune, era o campanie de a arăta României ce oameni valoroși are în afară. Și am nimerit, printre vizitele în alte țări, am nimerit, de exemplu, la Londra și l-am cunoscut pe domnul George Iacobescu, care este un monument, să spunem așa, în Londra. Este considerat cel de-al 5-lea om în Londra ca venituri anuale. Este cel care a construit o parte din City-ul londonez, din Canary Wharf. Un om extraordinar de respectat. La ora aceea avea uși deschise peste absolut tot. Era primul ministru al Marii Britanii, cred că putea să sune la orice oră și avea uși deschise. Ei bine, nici atunci statul român nu știa să-l folosească foarte mult pe George Iacobescu. Nu mai spun de faptul că acest om care era atât de cunoscut în Londra, în România la acea vreme, credeți-mă, nu era cunoscut aproape deloc. Nici acum nu este la adevărata valoare. Și mă amintesc că după ce am dat reportajul, am primit telefoane la redacție, dom'le, cine este omul ăsta? E român și el locuiește acolo? Da, și iată. Dar sunt surprize plăcute, români care trăiesc și care au plecat unii chiar înainte de 89 și care sunt mai români poate decât românii din țară, prin ceea ce fac, prin gesturile lor, prin cum ajută România, punctual, printr-o fundație, deși mulți nici nu vor să se mediatizeze, să spun așa, deci rămân discreți în banca lor. Bine ar fi ca să avem modele, bine ar fi. Da, și vrem să avem modele, iar observați, avem nevoie de astfel de români și astfel de exemple, mai ales când sunt anumite campanii instrumentate împotriva românilor din străinătate. E campania foarte virulentă care o avem din Marea Britanie. O să vorbim puțin pentru că aș vrea să o atacăm în cea de-a doua parte a emisiunii noastre. Mai avem 2 minute din această, 1 minut chiar, din această primă parte.
Și nu mai puțin să-i dăm cuvântul și domnului Eu Zăteanu. cred că sunt mai vizibili, ca să spun așa, românii care sunt în mediul artistic. Și aici mă refer la un Hollander, la balerina Cojocaru, Alina Cojocaru, la Covent Garden. Exact. Și alții. Pentru că ei, sigur, sunt vizibili că apar în spectacole, fac turnee și așa mai departe. Oameni de afaceri sunt cunoscuți doar câțiva, cum îl știm pe cel care a fost în Italia, am un lapsus, în fine. Da, oameni de afaceri mai puțin, iar altfel de personaje foarte puțin sunt cunoscute. Aici este rolul mass mediei. Mass media trebuie să-i prezinte ca niște români realizați. Visul românesc de a trăi în străinătate bine trebuie prezentat cu acești români și sigur că atunci fiecare va învăța ceva din istoria și din realizările acestui personaj care e demn de a fi urmat. Eu aș merge chiar mai departe, deci cred că nu mai trebuie să facem această barieră. E român din România sau român plecat. Trăim într-o era globalizării. Sigur, două personaje, Nadia Comăneci, Ioan Țiriacu. Unde trăiesc ei? În România, în Germania, în America? Deci trebuie să o gândim un pic pe sistem de globalizare. Cum am spus, trăiesc în Bruxelles, dar vin de 8 ori pe an în România. Deci frontiera aceasta nu mai este așa de dură cum era înainte de 89. Te-ai dus, mamă, și mai scrie-ne. Nu, acum cu avioanele sunt destul de ieftine. Autostrăzile care apar și vor apărea și în România. Deci există un alt mod de gândire. Suntem în Uniunea Europeană, suntem o țară prosperă, sperăm cât mai mult. Deci trebuie să intrăm în acest sistem de gândire. Prosperitatea o așteptăm. O scurtă pauză și revenim în câteva minute. Maria Mirabela. O ferie muzicală. De unde știi că mă cheamă Maria? Am auzit când te-a strigat. Povestea unor aventuri petrecute în visul a două fetițe, cea cu minte, Maria, Este o zână bună, om idee. și cea neastâmpărată, Mirabela. Zâna pădurilor. Maria, Mirabela, ce cu voi aici? Copiii de toate vârstele vor iubi acest film. Știți cine-i moșul acela? Este Moș Tin. Maria Mirabela, miercuri ora 20:30 la TVH. Marketingul necesită un grad înalt de cunoștințe. Voi, ca proaspăți viitori absolvenți, va trebui să fiți conectați în permanență la aceste cerințe. Când începe interbelicul românesc? Nimic nu începe cu date în istorie, totul este un proces, totul este o mișcare. Relatările încep să cuprindă aceste declarații ale martorului la eveniment. S-au tăiat din nou pensiile militare. Nu s-au tăiat. Legislația nu s-a schimbat o virgulă la ea. Bolile reumatismale sunt fie de natură inflamatorie, fie de natură degenerativă. Istoria va judeca oricum aceste fapte. Lucrarea de dizertație a fost creativă. Universitaria, de luni până vineri, ora 11 la TVH. Alegerea profesiei reprezintă o expresie a personalității, consiliere profesională, activități, programe și teste pentru a veni în ajutorul elevilor și studenților. Acesta este scopul emisiunii Orientarea în carieră, joi ora 12:30 la TVH. La Roșia Montană, cum vedeți evoluția? Metalele rare care sunt pe lângă aur sunt mai scumpe de 3-4 ori decât aurul. În cadrul grupului de țări din Uniunea Europeană, România chiar este pe ultimul loc. Ajutorul de minimis în valoare de maxim 200.000 de euro ar trebui direcționat către business-uri mult mai puternice care să angajeze exact, care să-mi aducă locuri de muncă. În Malta, TVA-ul pentru produsele alimentare este 0.
Simona Șerban și Grațian Moldovan îți oferă informații complete și obiective la Analiza Zilei, de luni până joi la ora 22:30 la TVH. Am revenit în studio la discuția noastră. Așadar, din păcate, în această perioadă, într-adevăr, urmează niște campanii electorale în alte țări. Iar curentul acesta naționalist, populist, apare din ce în ce mai puternic, iar noi devenim o victimă. Victima acestui limbaj al acestei campanii. Și, iată, din păcate, din Marea Britanie nu ne așteptăm chiar la o poziție atât de virulentă, o poziție care, în fine, oficialii români spuneau la un moment dat că nu-și prea găsește locul, ba așa spuneau și unii comisari de la Bruxelles. Deci, Marea Britanie care dorește ca de la 1 ianuarie să mențină sau să reintroducă noi restricții pe piața muncii, mai ales în ceea ce privește accesul cetățenilor români și bulgari pe piața sa. Domnule Luca. În primul rând trebuie să vedem contextul în care se discută. Deci, anul 2014 este un an electoral, avem alegerile europene în mai 25, avem o nouă Comisie Europeană care se va instala în toamna anului viitor și să ne gândim că se va deschide o conferință interguvernamentală 2015-2016 care va retrasa direcția Europei, probabil printr-un nou tratat. Deja sunt anumite drafturi, prezentat și acum o lună chiar aici în România de Guy Verhofstadt, liderul liberal, deci n-a trezit atenția României, dar este acel grup federalist Spinelli care prezintă deja un tratat, un draft, și probabil discuția se va accentua în special după alegerile europene și cu noua comisie. Deci pe acest fond, Marea Britanie joacă de fapt identitatea. Deci ei au o problemă cruntă cu ei. Au un referendum în septembrie 2014, Scoția în Marea Britanie sau nu, și probabil Scoția va ieși din Marea Britanie, deci un fel de secesiune. În același timp, premierul Cameron a promis un referendum în 2017, dacă va fi reales, și am dubii, de fapt, în care Marea Britanie își va juca locul în Uniunea Europeană, rămâne sau nu. Și părerea mea că va rămâne. Deci există un context politic. Pe acest fond, bineînțeles că apar partidele extremiste, în special cu mesajul unic, ca lui Nigel Farage, care găsește tot felul de subiecte și acum ne-a luat pur și simplu pe noi și pe bulgari în colimator, având în vedere că la 1 ianuarie expiră această derogare din tratat de 7 ani maxim. De fapt, este o intoxicație. Nu se poate face absolut nimic. Mai sunt 20 de zile până la expirarea anului. Semnalele de la Bruxelles, Comisia Europeană, doamna Reding și domnul Andor de la Comisarul pe Social au zis foarte clar și domnul Barroso nu se poate schimba nimica. Deci, practic, domnul ba chiar au cerut Marii Britanii să-și revizuiască puțin și că vor fi analizate la nivelul Comisiei. Domnul Cameron, deci premierul britanic, fiindcă sunt și declarații instituționale ale premierului britanic antiromânești, deci nu doar al partidelor extremiste, așa cum e, de exemplu, în Olanda sau... Deci, practic, își joacă o carte politică. Partidul dânsului pierde mult scor și încearcă să muște, practic, din acești extremiști de să fie un pic mai naționalist decât înainte și observăm că pe acest fond de criză se întâmplă astfel de mesaje naționaliste în majoritatea cazurilor. Sub deviza avem un buget mai mic, de austeritate, trebuie să fim mai atenți și acești străini care vin și profită din sistemul asigurărilor sociale sau protecției sociale. Deci există aceste mesaje populiste care prind la populație, care aduc scor electoral și care se radicalizează. Deci dânsul, domnul Cameron, chiar îl atacă pe Tony Blair. În 2004 dânsul n-a simțit că integrarea celor 10 țări și n-a învățat din greșeli pentru Bulgaria și România. Deci este o declarație aproape istorică. Ne amintim, Tony Blair a fost premierul laburist. Deci se joacă multe cărți de politică internă și asta este Europa. 28 de țări în acest moment, tot la
4-5 ani avem alegeri naționale, să nu mai vorbim și alegeri regionale, deci tot la câteva luni avem niște alegeri și bineînțeles că Europa de multe ori este țapul ispășitor, e ușor de criticat, mulți fac această distinție între europeni și națiune, când de fapt Europa suntem toți, deci am clădit acest proiect european. Deci, în primul rând aveam o datorie să spun care este acel personaj, Iosif Constantin Drăgan, de care nu aduceam aminte. Da. E adevărat, dar Anglia nu e, sau Marea Britanie nu e singura țară care știu Din păcate nu. Din păcate. Olanda. Marea Britanie are, cum să spun, are o experiență tristă, ca să spun așa. Cred că și asta a contribuit, în afară de criza economică care a contribuit în toate țările și de alegerile pentru Parlamentul European, are experiența integrării Ungariei, Cehiei și Poloniei, în care Marea Britanie, Irlanda și cu Suedia au fost singurele 3 țări care au acceptat de la început o piață liberă a celor 3 țări. Și făcuseră ei o estimare de 13.000 de emigranți care o să vină să lucreze și a fost peste 1 milion. Deci contribuie foarte mult și această experiență dinainte și atunci, sigur... 1 milion deja se simte. 1 milion față de 13.000 cât preconizau, vă dați seama, e o diferență enormă. Și au și acest partid al independenței care e naționalist, xenofob și care pistonează și sigur că au probleme respective. Ei ar putea să mai prelungească, pentru că există în tratat, ca fiecare stat poate să mai prelungească cu 2 ani. Dacă se întâmplă lucruri deosebite pe piața muncii, ei pot prelungi cu aprobarea Comisiei, poate să solicite Comisiei Europene și să mai aprobe încă 2 ani. Să mai mențină aceste lucruri. De altfel, ei au și spus, chiar dacă va fi liberalizarea pieței de la 1 ianuarie, ei tot vor introduce aceste permise de muncă, au spus ei, ca să aibă o situație, cum să zic eu, statistică. Ca statistică, să vadă câți oameni. Dar de fapt este din nou, vor încerca din nou să pună o piedică. Olanda, așa cum am spus, au sondaje în care 8 din 10 nu vor să vină românii și bulgarii. Și îi știm că au fost vechi. Nici nu sunt foarte mulți pe piața olandeză. Trebuie precizat, nu se vor mai putea activa următorii 2 ani. Deci, practic, este prin tratat 3 plus 2 plus 2. Se termină... 2 plus 3 plus 2. Exact, dar nu mai se poate... Există anumite tipuri de cotă care vor să introducă, dar de la Comisia Europeană, de la Bruxelles, în cadrul tratatului, nu se poate absolut deloc adiționa următorile. Dar ceea ce ziceți o chestie foarte interesantă ca filozofie de piață pentru Marea Britanie. Marea Britanie vede Uniunea Europeană ca o piață liberă. Nu vede ca un club al solidarității, cum vede Germania, Franța, România. Deci ei, și vă aduceți aminte, totdeauna a fost copilul nebătăios al Uniunii Europene. Euro. Exact, euro, Schengen. Deci vorbim despre... Și se discută foarte mult. Jacques Delors, deci fostul președinte al Comisiei Europene, chiar spunea în primăvară: credem că Marea Britanie face o treabă extraordinară, dar trebuie să aibă un statut de țară asociată la Uniunea Europeană, fiindcă dânsii nu doresc să fie un statut de țară membră. Și probabil se vor discuta multe astfel de situații cu alte țări, cu 2 viteze, cu un nucleu dur. Probabil Uniunea Europeană, care va fi în următorii 5 sau poate chiar 10 ani, va fi total diferită de ce e acum. Și nu fiindcă vor fi poate încă o țară, 2 din Balcani. Aș vrea să continui un pic, dacă permiteți, că nu am terminat. Franța, unde vedem că partidul lui Marine Le Pen a ajuns ca intenție de vot numărul 1 la ora actuală, deci i-a depășit și pe socialist pe tot. Ministrul de Interne, ați văzut că a început o acțiune împotriva romilor din România și din Bulgaria puternică, pentru că se pare că el va fi succesorul lui Hollande, care are o imagine foarte proastă și atunci vrea să arate că el are grijă de populație și îi trimite acasă pe români și bulgari. În Italia, acum câteva zile, când chiar am fost acolo, am avut o întâlnire cu comunitățile noastre ale Partidului Comunității de Români, era o grevă a transportatorilor italieni care cereau imperios să nu mai fie români șoferi, pentru că salariile românilor sunt mult mai mici, acceptă salarii mai mici și atunci asigur că le scade și lor cota de piață. Și era o grevă care se adresa împotriva României, adică niște lucruri anormale și niște lucruri, dar sigur că toate astea e datorită, în primul rând, a crizei economice. Că dacă toată lumea ar fi dus-o bine și asta nu mai conta că venea 1 milion de români, 2, 3 și așa mai departe, iar 2, sigur că politicienii, prin faptul că au alegerile europarlamentare, speculează, e adevărat, și profită de aspectul ăsta naționalist, xenofob un pic, pe care l-au cam toți la ora actuală, pentru că toate statele occidentale civilizate s-au lovit de imigrație
într-un mod neplăcut de cele mai multe ori. Și atunci, sigur, devin xenofobe, anti-europene și, domnule, ce nevoie mai avem de alți emigranți, că avem pe ăștia care sunt în țară. Am picat noi la carul pământ. Exact, asta e situația, din păcate. Tendință de a coagula aceste forțe anti-românești și anti-emigrație. Observăm că Marine Le Pen, liderul partidului de extremă dreaptă din Franța, merge aproape lunar în Olanda pentru a se întâlni cu liderul olandez, deci este un ax al răului, dacă pot să spun așa, și se prefigurează alte mișcări în Austria, poate, nu știu, în Germania n-am simțit încă, dar poate, deci, dar noi observăm că în momentul de față, la nivelul Uniunii Europene, avem un risc fantastic. Avem extremiști care vor candida pentru alegerile europene, vor intra în Parlamentul European și cu agendă unică de a distruge Uniunea Europeană din interior. Nigel Farage, pe orice canal de televiziune, pe orice site, asta spune. Vă dați seama dacă vor fi 15, 20, poate 25% din eurodeputați împotriva Uniunii Europene în Parlamentul European, va fi un blocaj instituțional total și ne putem aștepta, de-aia e foarte important angajarea țărilor și a cetățenilor în aceste alegeri europene pentru a avea mare grijă ce fel de oameni trimitem în Parlamentul European, ce fel de echipe care trebuie să se bată pentru acest proiect european. Și așa cum zicea cineva, dacă nu ne place acest proiect european, haideți să-l gândim mai bine și haideți să ne batem și proiectul nostru. Revenind la politica noastră românească, aș vrea totuși să o leg cu contextul actual, cu ceea ce vorbim. Nu e normal să te duci să declari că nu-ți pasă dacă intri în Schengen sau nu intri în Schengen, în condițiile actuale, și să trimiți și un personaj cum este ministrul bugetului, nu vreau să-i spun porecla că e veselă, îl trimiți acolo pentru ce? Ca să spui că nu vrei să accepti anumite lucruri sau că ești împotriva anumitor aspecte, nu poți să declari pe toate posturile că nu te interesează Schengen. Mai ales că noi am fost la un moment dat în 2012 foarte aproape. Era stabilită agenda ca să intrăm în 2 pași, să intrăm, sau 3, să intrăm din toamna lui 2012. Până în 2015 sigur nu mai trebuie. Să clarificăm puțin, fiindcă e un pic nuanțată. Deci ultima declarație a guvernului, și a fost domnul Stroi, ministrul Stroi la Bruxelles săptămâna trecută, joi, la Consiliu. Deci practic România a schimbat puțin strategia, dar asta pe un fond de 3 ani. Comisia Europeană ne zice, voi sunteți tehnic pregătiți de a intra în Schengen și așa cum știm, declarația decizia de a intra în Schengen este o decizie politică. Deci voi v-ați îndeplinit condițiile. România n-a spus că nu vrea în Schengen. A spus, da, bineînțeles că dorim să intrăm în Schengen, dorim să intrăm în moneda comună euro în 2018, vrem o integrare profundă, dar nu putem să stăm cu mâna întinsă la fiecare Consiliu, puneți pe agenda, dom'le, știți unde să ne găsiți, dacă ne vreți în Schengen, luați-ne. Și eu cred că este foarte normal. Să spune că știți unde ne găsiți, să așteptăm câteva săptămâni. Lupte puternice pentru a fi pus pe ordinea de zi, într-adevăr, au fost amânări. Trebuie să fim o țară demnă și mi se pare foarte important, suntem pregătiți deci de a intra tehnic. Decizia se știa clar și acum 2 ani și acum 1 an. Decizia era că în toamna lui 2012 să intrăm maritim și aerian. Maritim și aerian, e cu totul altceva. Suntem în 2013, în 2014 nu o să intrăm deloc, e foarte clar. Aici, într-adevăr, a dat înapoi Comisia Europeană. De ce? Nu știu că nu sunt la guvernare. Nu? Cel puțin cum știe toată lumea care e motivul, a fost și declarat de către Angela Merkel și dat Barroso, nu? Da, aici a fost într-adevăr un pas înapoi făcut de actuala putere, nu știu, nu de noi. Nu s-a gândit, doamne, apropo de ce spuneam, că interesul pentru românii din țara de afară, nu s-au gândit să ia puterea, s-au gândit să ia Senatul, Camera Deputaților, să-l dea jos pe Băsescu. Asta a fost tot ce au gândit, nu e interesat ce am mai ajuns, pentru că, din păcate, prinși foarte mult în luptele interne, politicienii, într-adevăr, uită să mai acorde și Bruxellesului o importanță. Politicienii de la care guvernează. Pentru că guvernul PDL a avut cu totul alt comportament și altfel a primit acest lucru. De altfel, repet, în calendarul aderării era foarte clar. 2012 în toamnă era stabilit ca să intrăm cu cele 2 Domnul Zătreanu, trebuie să vă atrag atenția că acel guvern își propusese intrarea totală, nu neapărat numai. Stați o secundă. Acolo se spune că s-a făcut un compromis inițial, dar știți foarte bine, ca și mine, în timp ce dumneavoastră, PDL-ul, anunțați cu surle și trâmbițe la ora aceea că va intra România în Schengen și că este aproape, și noi aveam informații de la Bruxelles foarte clare că nu va intra România în Schengen. Deci, care noi? La cine vorbești noi?
noi presa, că și noi avem acolo, la Bruxelles. Am fost corespondent un an de zile la Bruxelles. Mi-am făcut și eu poate relațiile necesare pe care un ziarist le are acolo. Și iată, sursele de acolo spuneau clar, nu înțelegem entuziasmul declarațiilor făcute la București, din câte știm, da, erau off the record, bineînțeles, încă nu s-a luat o decizie. Iar dumneavoastră, liderii dumneavoastră, anunțau pe un ton foarte clar că se intră. Deci, a fost un calendar declarat. A fost un eșec și al guvernării dumneavoastră. Deci a fost un eșec și al guvernării. Nu a fost un eșec, chiar nu-l consider un eșec. Atunci nu este un eșec nici din partea actualei puteri. Pentru, repet, noi în 2012, vă spun a treia oară, noi în 2012 puteam să intrăm în cele două granițe, pentru că n-am mai fost la putere, foarte simplu. Și pentru că în vara lui 2012 s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Vă amintiți de câte o să amâna punerea pe ordinea de zi acestei probleme? Și s-a amânat până s-au luat toate măsurile. S-au amânat de foarte MCV, că totul a fost pe justiție. Da, s-au amânat de foarte multe ori. Dar, în 2012 puteam să intrăm. N-aveau obiect, ședințele nu se mai țineau. Asta înseamnă că nici chiar dacă dumneavoastră vreți să recunoașteți sau nu, dar ați recunoscut mai devreme că așa era, acum văd că nu vreți să mai recunoașteți, totuși, din păcate, n-am intrat. Asta este lucrul cel mai grav. Am spus că s-a făcut după aceea un pas înapoi. Asta am spus și 2014 nu se va întâmpla, e clar, e declarat că nu se poate. În octombrie este ședința așa și în 2015 poate avem... Haideți să revenim, că nu cred că ajută prea mult. Ajută ca lumea să știe, e bine să știe, dar lumea din țară, dumneavoastră nu trăiți aici, în țară trebuie să fie foarte practic, am spus și e foarte important și Schengen-ul și euro. Eu cred că ridicarea vizelor din 2001-2002 a fost foarte, foarte importantă pentru români. Mult mai mult, acum poate speculez puțin, decât chiar și dreptul acesta de muncă. Haideți să fim sinceri că românii care au plecat mulți în anii 90, s-au consolidat atunci cu firme, cu independenți și lucrează în momentul de față. Mulți mă întrebau, va fi un exod al românilor în 1 ianuarie 2014 în Anglia? Nu cred. Și nu cred că va fi nicio criză. Nici acum poate că nu va fi, dar să știți că din ce în ce mai mulți români spun că ar pleca în afară. Din păcate, și mai ales din rândul tinerilor. Eu zic că e foarte bine să plece lumea, să vadă. Deci eu nu cred că trebuie să stăm din cauza condițiilor din țară. Pentru că, din păcate, nu s-au regăsit în politicile aplicate de actuala putere. E foarte bine să plece. Eu chiar le recomand să plece, să vadă, să stea 2-3 ani acolo, să se întoarcă. Cum am spus, nu mai trebuie să gândim, trebuie să stăm. Nu asta înseamnă patriotism. Putem să ne schimbăm. Este cansat. Care n-a fost pentru plecarea tinerilor. Nu cred că trebuie să fii pentru sau împotrivă ca un guvern. Eu cred că lumea trebuie să aleagă. În același timp trebuie create premize de vârfurile ar fi trebuit păstrate, domnule Zătreanu. Vârfurile ar trebui păstrate. Vârfurile ar trebui să meargă peste tot. Domnul Băsescu le indica să plece. Uitați, colegul meu de platou eu le spun foarte important, vă spun declarația mea, deci mă bucur foarte mult că românul merge, vede, lucrează și în străinătate și în Statele Unite și peste tot, aduce know-how-ul, mai pleacă, mai vine, poate să meargă la contractări și în construcții 3 luni. Deci nu cred. Eu cred că totuși sunt și investiții care vin românești. Din păcate, mentalitățile din țară nu se lasă schimbate prea ușor, să știți. Nu, de adevărat. Vedeți? Nu e ușor, deci să se schimbă și România și cred că prin imboltul celor din diaspora se poate schimba și în bine România. Noi chiar am propus din diaspora un program pentru reinserția tinerilor, să se acorde anumite facilități sau anumite burse pentru cei care au terminat nu știu ce universități. Bineînțeles, un program guvernamental care ar putea să ajute știind cultura. De ce nu bun? Am discutat acum și ca să lansăm un program trebuie să discutăm. În ce constă exact? Deci, practic, ce am propus și am trimis, bineînțeles, pe linie internul de partid, deci, practic, am propus un program de reinserție a tinerilor din străinătate. Și vorbim de oameni care au terminat universități top 500, să zic așa, din țările dezvoltate, în care ei sunt înviați să vină în România să-și deschidă companii. Și atunci ne-am gândit, practic, ce ar însemna, care sunt problemele care le întâmpină un tânăr, să zic, de 25 de ani, pentru a se reîntoarce în țară. Și am observat că multă problemă este pe birocrație. Pentru a-ți face nu știu ce acte, pentru a avea sediu, pentru a avea un contabil, pentru a avea... Și atunci am spus, haideți să încercăm să facilităm ca un fel de incubator de afaceri pentru a avea aceste facilități, pentru a avea reducere de taxe, pentru a încerca să-i sprijinim, fiindcă nu e ușor. România e un sistem încă opac, nu e ușor să faci o afacere. Eu mi-aș dori să aveți succes cu acest proiect, dar când e vorba deja de facilități, în bugetul pe 2014 e prevăzut. Din păcate și actuala putere e reticentă. Deci încă vorbim, deci la nivel să vedem
de unde să găsesc. Acum nu uitați că este și un program foarte important la nivel european, cei 6 miliarde de euro care s-au votat în bugetul 2014-2020. Este un buget alocat reinserției tinerilor, având în vedere că e un șomaj de 23% în rândul tinerilor din România și chiar mai mare, 50% în Grecia și în Spania. Deci încercăm să găsim soluții. Bineînțeles, sunt soluții guvernamentale și astea au mai mult timp. Este o discuție care o avem acum chiar și cu ministrul Bănicioiu, ministrul Tineretului și Sportului. Deci, bine, nu este încă semnat nimic, dar v-am spus așa că se lucrează la astfel de idei. E foarte bine. Ce propuneți dumneavoastră, de exemplu? Eu cred că e o utopie ce spune colegul de platou. E o idee foarte bună. Ideea este bună. Ideea e foarte, ideea au avut-o foarte mulți, dar deci n-au bani pentru să facă autostrăzi. Puține este cu totul mai pun altceva. o taxă, o acciză, au pus 22 de taxe noi de când sunt la guvernare și așa mai departe. Nu o să aibă bani să dea tinerilor, din păcate, că atunci să știți că ar veni. Ce propuneți dumneavoastră? Ce propun, ca să vină tineri în țară? Nu neapărat, nu. Ce propuneți dumneavoastră pentru diaspora? Deci, în afara faptului că suntem, zic eu, singurul partid care în programe avem prins foarte clar că suntem pentru unirea cu Moldova. Care e avantajul României, care e al Moldovei? Avantajul Moldovei e foarte clar, că spun. În primul rând că va intra în Uniunea Europeană, poate mai repede decât va intra, dacă va fi. Vi se pare că moldovenii vor să se unească cu România? Da. La ora actuală, pe sondajele care sunt, vin de acolo, am fost săptămâna trecută, am tot stat mai mult. Și am văzut sondaje, dar n-am văzut. Sondajele care s-au făcut, nu vorbesc de zona rurală, pentru că sondajele s-au făcut în zona urbană, înseamnă în Chișinău și alte Orhei și alte orașe, 30% vor să unească, restul nu, e adevărat. Foarte mulți de hotărâți, foarte mulți care nu sunt siguri, dar în mediul rural, marea majoritate, pentru că m-am întâlnit cu ei, marea majoritate vor unirea asta și în special tinerii care au început să iasă în stradă pentru acest deziderat. V-ați gândit vreo clipă că astfel de declarații nu dau bine totuși în Europa? Dau foarte bine în Europa. Deci, sigur, de fapt, vedeți, e foarte clar. De-aia a venit mesajul de la Bruxelles. De-aia a venit mesajul la Bruxelles. Acum câteva zile, doamnă, s-a semnat parteneriatul estic. Nu, dumneavoastră vorbiți de o unire, este cu totul altceva. Da, deci s-a semnat, dacă Bruxelles și Uniunea Europeană n-ar fi fost de acord cu acest deziderat al nostru de unire, n-ar fi continuat cu acest parteneriat cu Moldova, și care s-a semnat și care anul viitor se va parafa și va intra declarația asta pe care o faceți dumneavoastră acum vine din zona prezidențială. Am auzit-o și la președintele Traian Băsescu, am auzit-o la oameni din jurul președintelui. Din păcate, n-am auzit asta din mediile de la Bruxelles, cel puțin din alea pe care am reușit eu cel puțin să le accesez, n-am auzit același lucru. Acceptarea a ceea ce vrem noi să facem s-a văzut prin intervenția Bruxellesului, prin semnarea acestui parteneriat. Adică vă girează Bruxelles, spuneți dumneavoastră într-un fel că vă girează această unire. Bineînțeles, bineînțeles. Deci dacă Bruxelles n-ar fi fost de acord să semneze acest parteneriat estic, atunci poate am fi intrat la gândul. Poate dar cele două Germanii, de ce nu credeți că s-ar fi unit? Cele două Germanii, dacă Bruxelles ar fi fost de acord, de ce nu ar fi făcut și ele? O întrebare stupidă, poate. Cele două Germanii s-au unit. Nu, cele două Germanii, scuze. Dumneavoastră, Georgia cu cine se va uni? Că a semnat un parteneriat estic. Nu, Georgia are doar o poziție am greșit eu cu cele două Germanii, ce scuze. Interesantă pentru nu. Deci cred că totuși să nu culcăm parteneriatul estic cu unirea, este cu totul altceva. Este total alte dimensiuni. Este parteneriatul estic, este axat pe cooperare economică în special. Nu numai cooperare economică. Dar majoritatea, unirea este ceva. E și cu desfințarea vizelor și așa mai departe. Mai multe aspecte are acest parteneriat. Dar știm prea bine că președintele Băsescu, inclusiv la Bruxelles și Uniunea Europeană, a declarat acest lucru, că vrea această unie. Dar în România ați făcut un sondaj? Ca să vedeți dacă românii sunt de acord? În România sunt 70% care vor această unie. Dar de unde aveți dumneavoastră astfel de sondaje? S-au făcut mai multe sondaje. La unele era 80%, 70%. Când și unde? Cum că și în România? M-ați întrebat România, nu de România. Da, România, când? Eu n-am văzut astfel de sondaje. O să vi le trimit prin e-mail, ca să le vedeți. Deci s-au făcut și asta este eu n-am auzit că în România să existe așa mare entuziasm să se unească acum. 70% de a se uni cu nimeni nu contestă, sunt frații noștri, într-adevăr, dar cred că nimeni nu are în acest moment, poate dumneavoastră ca interes politic. 70%, mie mi se pare o cifră în care poate doar dumneavoastră puteți crede. Acestea sunt sondajele, 70% dintre români vor dar sunt sondaje pe care dumneavoastră le țineți undeva ascunse, adică nu le știu oameni. Sunt publice, de-aia zic, vi le trimit prin e-mail că sunt publice. Sunt publice. Da, în fine, căutați-le că le găsiți. Din punctul meu de vedere, asta este o temă, probabil, e o temă doar de campanie.
Nu e o temă de campanie. Doamne, nu, haideți să nu privim așa. N-ați fost acolo, mergeți și vorbiți cu basarabenii. Mergeți și vorbiți cu basarabenii. Și dacă ne spuneți că e o temă de campanie, o să vedeți cum se uită la dumneavoastră. Eu m-am amintesc în urmă cu... Deci am făcut niște materiale că suferă prea mult oamenii de acolo ca să le spuneți că e o temă de campanie. Zău. Nu, în fine. Dacă revenim puțin la diaspora... Ar trebui să vă gândiți și la Rusia. Puțin. Ce să ne gândim la Rusia? Deci că diaspora românească... Nici Uniunea Europeană nu se pune rău cu Rusia. Alte forțe politice se gândesc la Rusia și la China. Cred că este suficient să spunem că dacă Rusia ridică puțin, din păcate, din sprânceană, Uniunea Europeană cred că nu e de acord să aibă relații tensionate din cauza României. În Moldova, l-a trimis pe patriarh, l-a trimis pe viceprim-ministru, care chiar a amenințat